Salutare, abonaților! Astăzi vom posta un videoclip de GTA San Andreas. În videoclipul acesta ne vom juca GTA San Andreas. Și vom vorbi și ne revedem o mai încolo după ce găsim o motocicletă. Gata, am găsit o motocicletă, dar nu e de asta normală, e de poliție. N-a găsit alta. Nu găsesc alta, am eu de poliție. Dar ce bă, n-am găsit nicio motocicletă, mă plimb de 3 minute și nici bă nu găsesc. Cam 100, cred că 100 cu motocicleta asta. Cred că 100 cu motocicleta asta. A găsit o motocicletă mai bună. O să mișcăm. Și cam asta. Bine. Hai. Mergi. Poți mă oprim într-o dată. Bă, 8 secunde am stat. E ce soare puțin. Bă. Îi poliția după mine, mă. Bă, băiatul șmecher. Dar tu-i băiatul ușor, bă. Așa-i? Da. Și crezi. Șmecher. Dar cu ești? De un monstru sau tata? Bravo, te-am învățat ieri. Spera să fie cu ești. Este simplu. Nu face diferență. Nu pot. Bine, tu mă super mai mult. Dar avem partea a doua, voi de la fel. Ți-e greu să ne crezi? Nu e greu să vă crezi. Da, ok, perfect, mai bine. Nu e ușor să fii și mamă și tată, dar nu e greu să vă crezi. Pentru asta trăiesc, pentru voi, să vă fac viitor, să vă fac, aveți, să vă fac cu ce e nevoie, să... Nu e greu. Ai vrut vreodată să ne părăsești? Doamne, de unde te mă cu întrebările astea? Scrie-i. Nu am vrut să vă părăsesc niciodată. Nici nu o să vă părăsesc în viața mea. Asta ai văzut, ai văzut o dată să te părăsește? Nu, așa. Nu am vrut să te părăsește? Dacă nu ești minte, așa mai ești la final. Te dau afară. Da, la final n-am părăsit asta. Asta nu mai este acela mult de afară. Nu, ai stat și 3 ore afară de casă? Ce făceai? Am amuzat. Am pus tata care a început m-a luat tata afară din casă. Să scoată munca în numele. Și m-a luat afară din casă și s-a făcut. Bine? Băi, asta că eu n-am vorbit nică. What? Eu timpul ăsta vreo nu ceva n-am vorbit nică. What? După ce eu vorbesc mult, dar mai cred că sunt concentrat. El și-a conectat telefonul că el și-a conectat. Mi-a pus și un microfon să aud o leacă mai calitativ, să aud mai tare, să nu trebuie... Mai talent. De la Chișinău l-am cumpărat. Eu trăiesc în Moldova. Moldova e adevărat. Bine. Da, nu am găsit și jur. Îl folosesc cu toți. E foarte, e bun, e portabil, e pentru vloguri. Stai bă, eu n-am nevoie de mașină, nu vreau eu o mașină. Dacă vrei să ai un vlog, nicio treabă n-am eu. Vreau să fac vlog, n-am nicio treabă. Am microfon, sunt șmecher, în valoare. Nu-i de rătău. La 50 vizionări faci un vlog. Da, mă știu. La 50 vizionări faci vlog, a? Da? De mult! La 50 vizionări faci un vlog, 50.
Că e ușor să faci pentru canal tău. Hai. A, bă, că dau eu trebuie să vorbesc, nu? Că e videoclipul meu, nu? Da, fix. Uitați voi la Shelly cu Melec, cu de ăștia. Eu am treabă de făcut. La Octavian, la ăștia, la cu Shelly. Da, cu Octavian. Florin Salam, Florin Salam. Eu, Florin Salam. Ai bine, bine? Bine, bine, bine. Bine, bine, bine. Bine. Cred că m-am mișcat cam încă unul și cam atâta. Deci ultimul... Și bă, eu ăla vreau să mă... Bine, bine. Rădu, arăt un truc foarte șmecheros care l-am învățat eu. Ăla mai bun e cu motocicleta, dar... Adică nu. Anul în România era în București sau unde era? Da, București. Adică să dă Nu, nu. Poate fi trimis în Spania sau poate fi trimis în America. Da, era în America, nu știu. Da. Să vă arăt un truc. Hai de mai de. Și... Op! Și ca tot cu acest videoclip. Pa, pa!